Tu ai două tipuri de conversații în viața de zi cu zi, cu ceilalți și cu tine însuți. Unii ar putea zice că nu vorbești singur, dar de fapt tu vorbești cu tine când mănânci, când faci gimnastică, când alergi, când dormi și chiar în acest moment tu vorbești tot timpul cu tine. Un om are peste 50.000 de gânduri, iar gândurile sunt metoda prin care vorbesc cu ei însăși. Gândurile sunt un fel de autodiscursuri pozitive și autodiscursuri negative. Aceste autodiscursuri se pot infiltra în subconștient, de unde pot să ne afecteze pe termen lung gândurile și comportamentul. Dacă te gândești că viața este grea, inevitabil acest lucru se va întâmpla și în realitate. Iar la cealaltă capăt ai autodiscursul pozitiv. Dacă îți spui că succesul este un lucru posibil, păi și asta se va întâmpla, pentru că gândurile nasc acțiune, iar acțiunea naște rezultatul. În acest caz, succesul este rezultatul. Dacă vrei să-ți rezolvi problemele, trebuie să fii dispus să faci asta. Gândește-te, care sunt problemele care îți distrug în prezent confortul și fericirea existenței tale? Îți detești locul de muncă? Demisionează și caută-ți alt loc de muncă. Ești într-o relație toxică? Pune punct relației. Ești obez și vrei să slăbești? Fă sport și ai grijă de regimul tău alimentar. Dacă nu ești dispus să faci ceva pentru a schimba situația, fie că îți place, fie că nu o să-ți rezolvi niciodată probleme. Gândește-te la asta o clipă. Nu contează cu ce te confrunți în viață. Dacă ești dispus să faci sacrificii, o să reușești. Nu există schimbare fără durere și evoluție fără sacrificii. Dacă n-ai voința necesară pentru a rezolva problemele, întreabă-te, chiar vrei să trăiești în continuare de la o leafă la alta? Nu. Chiar vrei să-ți porți o relație care nu funcționează, ci nici nu are viitor? Nu. Chiar vrei să trăiești într-un corp nesănătos tot restul vieții? Clar că nu. Dacă ești dispus să depui sacrificii, îți vei rezolva problemele. Acceptă incertitudinea. Ești obsedat de nevoie de predictibilitate. Mereu te întrebi, va ploua mâine? Vor crește acțiunile? Cine va câștiga campionatul? Cauți mereu în viitor. Încerci să-ți dai seama ce se va întâmpla înainte să se întâmple. Dar de ce se întâmplă așa? Pentru că cauți siguranță, eviți incertitudinea. Vrei să fii pregătit, vrei să fii în siguranță. Dar e mai mult decât o nevoie, e o dependență. Cumpărăm mărcile cu care suntem obișnuiți, chiar dacă există multe alternative. Luăm suplimente alimentare și vitamine pentru a preveni boli pe care încă nu le avem. Ne este frică de risc, ne este frică de necunoscut, ne este frică de ceva nou. Rămânând în zona ta de confort, repetând aceleași acțiuni dintotdeauna, treci de fapt în trecut, nu înaintezi. Gândește-te, cum să vizitezi locuri noi dacă nu ești din casă? Cum să-ți faci prieteni și să inițiezi relații romantice dacă nu întâlnești oameni noi? Cum să faci ceva nou repetând ceea ce ai făcut dintotdeauna? Cum o să primești vreodată o mărire de salariu dacă nu ți-asumi riscul de a o cere? Cum să avansezi în carieră dacă ții cu dinții de certitudine și confort? Nu ai cum. Succesul nu este niciodată o certitudine, nu apare niciodată fără să fie însoțit de risc. Poți fi oricât de inteligent sau de muncitor, nu există garanții. Cei care ajung să facă lucruri importante în viețile lor știu prea bine asta și își asumă riscul. Acceptă această doză de incertitudine și țintește cât mai sus pentru viitorul tău. Ești acțiunile tale, nu gândurile. Cred că toți dintre noi avem o listă cu lucrurile pe care trebuie să le realizăm în acea zi. Poate nu aveți chef să realizați acele lucruri sau amânați zicând că după acest episod mă apuc de treabă. Terminați episodul și ziceți că după acest meci de FIFA precis mă apuc de treabă. Și așa treci toată ziua cu doar 10% din sarcini realizate. Poate că ai niște gânduri și idei geniale, dar ce contează dacă nu transformi aceste gânduri în acțiune? Nu aștepta să-ți vină cheful, nu te bloca în căutarea unui sentiment magic care va face treaba în locul tău, doar acționează, lasă gândurile deoparte și mergi mai departe. Dar nu ți-e și de minți. Ideea nu este să aliniezi totul perfect, doar acționează, fă-o, nu peste un minut, nu după ce se termină episodul la care te uitai, acum. Desigur că mintea ta va încerca mereu să raționalizeze în loc să acționeze, îți va aminti de toate celelalte lucruri pe care le-ai putea face, va dezgropa toate grijile și îndoielile recente. Nu acționa după cum îți spun gândurile, acționează adaptat clipei. Schimbându-ți gândurile, îți vei schimba și viața. Fii perseverent. Poate ai pornit o afacere sau ai cumpărat o casă, poate că te-ai căsătorit cu iubirea vieții tale sau ai terminat facultatea, poate fi orice te face să te simți mândru. Dar cum ai făcut-o? Mai mult ca sigur, nu stăm pe canapea admirându-ți buricul, probabil că nici atunci când dădeai scroll pe rețelele de socializare. Este posibil să nu ghicesc exact ce ai făcut, dar pot fi sigur de un aspect, nu a fost confortabil. Pentru că cele mai importante reușite ale noastre se nasc din disconfort, incertitudine și risc. Cu cât senzația de disconfort este mai mare, cu atât și senzația de împlinire personală este mai mare. Cu cât scopurile tale vor fi mai mari și mai diferite, cu atât oamenii vor zice că nu o să reușești, că vei da greș, că nu ești destul de inteligent.
Dar de ce se întâmplă așa? Pentru că acei oameni s-au obișnuit să raționalizeze cu un anumit tip de persoane. Când tu vrei să dobori o limită a vieții, creezi tulburări nu doar în universul tău, dar și în al altora. Dar nu doar ceilalți opun rezistență, dar și gândurile tale îți vor zice că e imposibil, de ce aș încerca? Jocul de pe telefon e mult mai simpatic decât munca. Într-un moment al vieții tale te vei întreba, oare merg în direcția potrivită? Cât mai am până la destinație? Cât mai pot duce chestia asta? Poate că pe aici ar trebui să merg, nu, stai pe dincoace. Și când inevitabil te lovești sau întâlnești tot soiul de obstacole, te întrebi dacă are totuși vreun rost călătoria, poate că e momentul să te întorci înapoi. În punctul acesta, în care nu mai știi pe unde se urcă și pe unde se coboară, cât mai ai de parcurs sau cât ai de parcurs, un singur lucru te mai poate ține mișcare, a fi perseverent. Impulsul de a continua să înaintezi și să înaintezi orice s-ar întâmpla. Cheia pentru a deveni perseverent este să te concentrezi pe rezolvarea problemelor, acordă-le toată atenția ta, devii o persoană care continuă chiar și atunci când totul pare pierdut. După rezolvarea unei probleme, treci la următoarea, acordă-i și acestea toată atenția ta până o rezolvi, apoi la următoarea și tot așa. Dacă v-a plăcut acest videoclip, nu uitați să vă abonați la canalul Cale spre Succes pentru mai multe clipuri asemănătoare.